Până pe 29 septembrie, cinefilii din Chișinău și nu doar vor putea urmări timp de 3 zile cele mai noi producții de filme turnate în studiourile de la București. Festivalul începe azi cu proiecția filmului 3 km până la capătul lumii. Ție ți-e frică de gura lumii? Te nu cu mine, stau în plus. Du-te, tu, du-te, du-te! Ne vedem diseară și-ți povestesc. Filmul de deschidere, spunem așa, evenimentului este filmul lui Emilian Pârvu, 3 km până la capătul lumii, care este un film important pentru anul acesta, deoarece este singurul film românesc care a fost selectat în competiția oficială la Cannes. În acest an, cele mai remarcabile filme românești vor fi proiectate la Hâncești, Nisporeni, Călăraș, Orhei, Ungheni, Florești, Bălți, Căușeni și Cahul. Publicul din aceste orașe va putea viziona filmul War Boy în regia lui Marian Crișan, filmul pentru copii de-aș fi Harap Alb de Ion Popescu, dar și Moartea domnului Lăzărescu în regia lui Cristi Puiu. Doar împreună ne putem promova, doar împreună putem să asigurăm o dezvoltare ascendentă acestui domeniu extrem de important al cinematografiei. Treptat vedem o extindere a acestui festival și un acces mai mare a tuturor cetățenilor noștri din diferite localități la aceste producții extrem de importante din România. Avem în premieră și un film foarte proaspăt care se lansează zilele acestea și la București, anul nou care n-a fost. E un film de Bogdan Mureșanu, câștigător a unui premiu important la Veneția acum câteva săptămâni. Anul nou care n-a fost reia perioada Revoluției din România, ultimele zile ale regimului Ceaușescu. Zilele filmului românesc este un eveniment organizat de Asociația Cineaștilor Independenți din Chișinău și Casa de Producție Rova Film din București. Proiecțiile sunt cu intrare liberă în limita locurilor disponibile.